Oficial, după 2 ani de zile, starea de alertă în România nu se mai prelungește și astfel restricțiile vor dispărea. De la miezul nopții se elimină obligativitatea purtării măștii de protecție, iar activitățile de zi cu zi nu vor mai ține cont de rata de infectare și de incidența cazurilor COVID din localitate. După 2 ani de restricții, românii revin la normalitate. Guvernul a decis să nu mai prelungească starea de alertă, iar din 9 martie pandemia intră într-un con de umbră, cel puțin din punct de vedere social. Sperăm să fie totul bine. Trăim cu speranța de azi pe mâine. E bine, o idee foarte bună luată, dar pe partea cealaltă trebuie să ne gândim și la sănătatea noastră. V-ați săturat de restricții? Ne-am săturat până peste cap. Până peste cap și de toate. Ne ferim singuri, nu trebuie alții să ne ferească, ne protejăm cât putem. Da, un lucru foarte bun. Vă bucurați. Scăpăm de restricții, de mască în aer liber, de... suntem mai liberi. V-ați săturat de restricții? Da, da, deși ne-am obișnuit pe altă parte, după atâtea valuri, a devenit obișnuință. Autoritățile din România au renunțat la starea de alertă cauzată de COVID în contextul scăderii numărului de cazuri după al 5-lea val al pandemiei. Între timp, virusul a suferit o serie de mutații care l-au adus la o formă mai puțin gravă. De mâine nu se mai poartă măști pe stradă decât în spații aglomerate și în magazine. Și foarte bine, mergem. Acum Dumnezeu știe cum este. După ce am fost atâtea năcăjiri și ne-a murit atâta lume de pandemie. După 2 ani de măsuri de prevenire a COVID-19, românii revin la normalitate. Totuși, în contextul războiului din Ucraina, guvernul României ia în considerare introducerea stării de criză.